găsit, dragi prieteni, din nou aici pe Tele7 ABC la un nou episod Psihologia în viața ta. Eu sunt Elena Dobre, psihoterapeut sistemic, familie, cuplu și copil. Alături de mine, Teddy Creștin. Îți mulțumesc, Teddy. Bună ziua tuturor, bună seara tuturor, dragi prieteni. Astăzi noi ne-am gândit să vorbim despre gândirea negativă. Cum apare ea? De ce apare? În ce situații? Și cum o gestionăm? De ce vine ea? Oare vine cu un mesaj? Oare Dumnezeu ne trimite gânduri negative? Ne trimite gânduri negative? Cine ne trimite gânduri negative? Iată câte întrebări, câte situații pot fi în viața noastră ca indivizi, indiferent că suntem femei, bărbați, copii, adolescenți, tineri. Aș vrea să începem foarte simplu, Teddy, ca și data trecută, să definim, ca să putem identifica, deosebi, dacă vrei, ce este gândirea negativă, cum o depistăm, cum o diagnosticăm noi atunci când apare, ca oamenii de acasă să știe, asta e o gândire negativă, nu e ok să gândesc în felul acesta, în maniera aceasta, da? Ce este ea și de ce apare, Teddy? În primul rând, e foarte simplu. Gândirea negativă e vocea aceea interioară pe care o auzim când vrem să facem ceva, că e prea greu, nu se poate, nu, oricum sunt mult prea multe piedici și așa mai departe. Practic, acea voce, acel, cum să spun, dușman intern care tot timpul ne pune piedici, ne explică de ce nu se poate realiza, de ce ori apărea tot felul de probleme. Acum este foarte greu între a face diferența între asta și gândirea critică, pentru că, într-adevăr, în momentul când ne propunem să facem ceva, există și potențiale probleme, există și potențiale dificultăți, deci orice om care are o analiză critică, în momentul când ne propunem să facem ceva, este conștient că există sau pot exista anumite probleme în îndeplinirea. Dar una sunt problemele reale, iar altceva este când vorbim despre o avalanșă de gânduri, o mie de gânduri negative care cu ghilimele, ne explică de ce nu se poate și de ce nu vom reuși. Bun. De aici, mergând către direcția aceea, Teddy, ca oamenii să facă diferența. Când este prea critică vocea aceea interioară? Când este prea toxică gândirea aceasta? Când este prea mult? Cum ne dăm seama că e prea mult? Din ce extragem noi că este prea mult? Pentru noi. Nu există practic niște reguli atât de bine definite sau un sistem atât de bine definit. Dar este foarte clar când suntem puși sub avalanșa acestor gânduri să ne facem tot așa un obicei, pentru că ele vin din subconștient și nici nu știm când ne lăpădesc. Așa ca un mușuroi de furnici mici, dar care acel mușuroi parcă tot timpul ne spune nu se poate, nu pot face nimic bun, nu, sigur nu o să realizeze și așa mai departe. Și atunci să ne dăm seama că aceste mici furnicuțe reprezintă gânduri și putem să le punem puțin sub lupa tot a gândirii critice, adică de ce e atât de greu, de ce nu se poate realiza, de ce nu este pentru noi, de ce. Și atunci să vedem că unele lucruri poate nu sunt atât de fundamentate pe cât le-ar crede pilotul automat. Adică oamenii să înceapă să-și răspundă la tipul acesta de întrebări. Nu fix acestea, dar să-și pună întrebări. Măi, de ce gândesc eu tot timpul că nu se poate sau că mi se pare că este... Sau de ce este atât de greu sau de ce nu este pentru mine sau de ce nu... Și în funcție de răspunsurile pe care noi le obținem cu cea mai mare sinceritate, pentru că noi suntem singurele persoane cele mai sincere cu noi, da? Absolut. În funcție de aceste răspunsuri, noi trebuie să ne dăm seama dacă este prea mult negativism acolo. Da. Și în general trebuie să mergem spre partea pozitivă, adică conform studiilor, oamenii care au reușit cel mai mult în viață, care au trăit cel mai mult, care au avut o viață realizată, au fost cei care au fost optimiști moderați.
în sensul că nu acel optimism dat de cărțile de self-help, că poți face absolut orice, poți fi președintele Statelor Unite, sigur că da. Modific Constituția chiar dacă nu m-am născut acolo și pot să ajung. Deci nu acel optimism exagerat care îți pune niște scopuri care sunt foarte departe și statistic vorbind sunt foarte greu de realizat. Dar acel optimism moderat în care suntem încrezători că vom realiza niște obiective sustenabile care sunt în area noastră de realizare, în care ne bucurăm, învățăm să ne bucurăm pentru orice mică victorie și să învățăm din eșecuri și să le considerăm și pe acestea niște mici victorii. Ce am învățat uite, a fost un eșec, dar nu că a fost chiar așa un eșec, pentru că am reacționat bine, pentru că am învățat ceva, pentru că am reușit totuși să înaintez, pentru că. Iar oamenii care au avut un optimism moderat au avut mult mai mult succes în viață, au avut o viață mai lungă, mai împlinită, mai fericită, iar atunci singura cale care se deschide în fața noastră este cea a optimismului moderat. În regulă. Până aici am înțeles tot ce ai spus. Doar că oamenii vin și spun așa: dacă eu o viață întreagă am gândit în felul acesta și am reușit, dar totuși noi am auzit acolo nemulțumiri în discuțiile cu dânsii, da? Iarăși, cazuri din cabinet, da? Nemulțumirile vis-a-vis de reușite, că mi-aș fi dorit să ajung nu știu ce, dar nevoia, sărăcia, m-am împins să aleg altceva, că a trebuit... Nemulțumirea aceasta, noi o auzim, doar că atunci când ei sunt întrebați, totuși, ce te face să menții gândurile într-o astfel de zonă negativă, pesimistă, el spune că asta l-a salvat, că asta l-a adus în momentul de față, în prezent, să fie ceea ce este. El nu se mai aude atunci când a spus că este nemulțumit de alegerile pe care le-a făcut. Îl poate ajuta pe un astfel de subiect să îi transmită cineva, în cazul în care nu vine în cabinetul nostru de terapie sau al altor colegi, este de preferat să li se aducă în față: uite, știi, de multă vreme te observ, gândești într-o direcție negativă. Doamne ajută să li se transmită așa, dar de regulă se transmite: mă, ești prea negativist, știi? Ia vezi tu, cum faci? Că ești într-o negativitate care mie îmi dăunează. Și modul și acesta de a spune nu face altceva decât să-l blocheze și să-l ancoreze mai mult pe acel subiect care manifestă negativitatea. Da? Cum facem cum va face omul de acasă care ne privește să reușească totuși să se uite foarte profund la cum a funcționat el în decursul anilor și dacă a existat, de fapt, o negativitate permanentizată, să-i spun, în viața lui și că el a funcționat așa toată viața. Da, practic a funcționat toată viața așa, acum se poate îmbunătăți, sau lucruri care l-au ajutat într-o anumită fază nu mi-a ajutat acum. După cum au văzut oamenii că lucruri pe care, de exemplu, cea mai flagrantă chestie, pentru că în 1989, după Revoluție, schimbarea a fost foarte puternică și atunci foarte mulți oameni care erau de succes și s-au descurcat foarte bine nu s-au mai descurcat după, sau invers. Oameni care nu au fost de succes înainte s-au descurcat după, pentru că, fiind o schimbare destul de radicală, mulți oameni au observat că modul lor de gândire și ceea ce făceau înainte nu i-a mai ajutat după, și invers. Și nu era neapărat că regimul de după 89 a fost mai prost sau mai bun, dar fără să intrăm în politică a avut plusuri și minusuri, dar unii oameni au avut altă pregătire, alt acces la informații, alt model de gândire și au fost ajutați de acea schimbare, și invers. Unii au avut alt model de gândire și acea schimbare nu i-a ajutat absolut deloc. Revenind la ceea că atunci a fost o schimbare radicală și s-a putut observa. Deci foarte multe lucruri care poate ne-au ajutat în viață sau ne-au ajutat cât am fost în România, oameni care au emigrat, români care au ajuns în alte țări și au observat că nu au mai avut succes, sau invers, sau au avut mult mai mult succes decât în România, pentru că vorbim de alte tipuri, alte interacțiuni umane și atunci nu tot ceea ce ne-a ajutat în trecut, anumite modele sau anumite
moduri de gândire ne ajută în prezent. Iar dacă suntem nemulțumiți, este clar de viața noastră, este clar că trebuie să introducem anumite schimbări. Schimbările acelea nu se vor concretiza imediat în bine sau nu neapărat, dar dacă nu vom schimba nimic, este clar că schimbările nu vor veni din cer. Okay. Și atunci trebuie să încercăm să schimbăm. Cât de mult succes avem, asta este alt lucru. Dar clar este nevoie de o schimbare. Această schimbare poate fi predată sau evidențiată oamenilor care trăiesc în această negativitate de ani de zile. Poate fi transmisă atât de direct, pentru că întrebarea mea are legătură cu percepția prezentului și percepția funcționalității de o viață întreagă. Da? Această paralelă se face în mintea omului scurtând sub următoarea frază. Dacă eu am funcționat așa o viață întreagă, de ce m-aș schimba eu acum? Pentru că... Pentru alte rezultate. Da, uite ce rezultate am. Pentru alte rezultate. În general, oamenii mulțumiți nu fac multe schimbări, pentru că sunt mulțumiți. De ce ar face schimbări? Ei, de fapt este o nemulțumire mascată în confortul, în haina confortului, cuvintelor tragice, a nemulțumirii, a funcționalității preluate din sistemele familiale în care ei au trăit. Dar noi nu intrăm în oamenii care nu sunt încă conștienți că au nevoie de o schimbare epocală. Pentru că nu intrăm în domeniul motivației sau conștientizării. Intrăm în zona de cauzalitate și îți spun și de ce. Pentru că ei vin la mine, de ce copilul meu este negativist și la orice spune nu reușesc, nu fac, nu voi izbândi, nu voi obține, sunt un prost, sunt foarte mulți termeni folosiți pe partea negativă, nu pot, da? Și ei vin cu copiii în terapie, punând pe umerii acestui copil că el este negativ, ca om, ca suflet, da? Și negativitatea aceasta, ei nu o pot vedea că de fapt este preluată din partea adulților care l-au crescut. Și din nou, nici ei n-au știut că așa au funcționat și au preluat niște pattern-uri nesănătoase. De aceea te duc în cauzalitate, pentru că abia atunci, eu, din experiența mea, așa am observat că a funcționat de fiecare dată când am mers pe pașii transgeneraționali ai problemei apărute acum, pentru că ea n-a apărut acum, ea este de mult, doar că acum ai văzut-o tu, acum ai manifestat-o, da? Viața ți-a scos-o mult mai aproape în față, da? Prin această problemă, apariția acestei probleme. Și cauzalitatea stă undeva în altă parte, într-o altă relație, preluată dintr-un alt mediu, alt sistem, alte credințe, care în momentul de față nu mai sunt de actualitate, de aceea tu spui acum când mai ai mulțumit. Da? Dar ăsta este motivul, cum să spun, conștientizării. Bun. Și atunci, vin și te întreb așa, cum contestăm și reformulăm gândurile negative, da? Atunci când oamenii ajung la conștientizarea aceasta? Să presupunem că trec printr-un proces pe care dânsii îl fac un specialist sau nu, singuri, da? Terapeutic, intern, și ajung la această conștientizare. Cum reușesc să schimbe, să facă bine și acum ce fac? Da? Se află în acea ipostază în care își pun întrebarea, bine și acum ce fac? Conștientizez că ei văd și soluțiile, doar că determinarea nu există, pentru că antecedentele arată altceva, adică experiențele lor de viață arată altceva. Și atunci pozitivitatea, cum intră în viața lor? Cum reușesc ei să facă declicul acesta? Nu trebuie să existe această motivație, pentru că dacă
Motivația este motorul schimbării și motorul introducerii. Cât timp această motivație nu există, nu vor fi rezultate foarte evidente. Pentru că indiferent ce tehnici le dai, ele nu vor fi, să spun eu, exersate, ele nu vor fi implementate. Este ca și cum, nu știu, cineva dorește, se uită la, nu știu ce, filme de autoapărare sau și se duce la un mare maestru, dar indiferent ce l-a învățat cel mare maestru, dacă nu este aplicat consecvent prin antrenamente de ore întregi, foarte realiste, zile întregi, lucrurile predate nu au nicio valoare. Iar aici este la fel oarecum, nu fără să înspăimântăm pe nimeni. Dar cât timp nu există motivația de a le introduce în viața ta, de a le aplica, de a le implementa, de a vedea feedback-ul, ce a mers, ce nu a mers, lucrurile despre care noi am discutat. Nu există nicio posibilitate ca așa din senin ele să se întâmple. Sau pentru că doar ai citit de ele sau doar ți le-a spus cineva, gata, s-au și realizat. Deci nu există, ca de obicei, nu există lucruri magice, formule magice, nu există revelații, nu există miracole. Uite, eu pe partea asta a negativității mă leg foarte tare de cea mai puternică credință a subiectului și depistând de asta și scoțând la suprafață care este cea mai puternică credință a subiectului, o transform într-o ancoră și metaforizez cumva situația din viața clientului meu și transpun acea credință într-o ancoră ca el să aibă o rădăcină de la care să poată pleca spre determinare, motivație, găsirea motivației, da? Prin ceva ce îl stimulează să obțină acel lucru, deși o pune pe tablou acolo undeva agățată, îmi doresc să ajung pe o croazieră, da? De exemplu. Doar că pentru a ajunge acolo este nevoie ca tu să crezi în ceea ce tu ți-ai propus, să nu-ți mai pui piedici, nu o să ajung eu niciodată să fiu la zi cu facturile, da, apoi să mai merg să-mi plătesc o croazieră și să fac excursia asta. Nu, nici gând de așa ceva, nu-mi permit, dar ce o să zică lumea, că ia uite, în loc să ducă la Bușteni, se duce pe croazieră, s-a ajuns, mai bine nu. Toate credințele astea limitative din trecut cu care subiectul este învățat să funcționeze, nu vor face decât să dezamorseze de fiecare dată când își găsește o fărâmă de motivație, da? Și nu o va ancora dacă puterea acelei ancore nu este suficient de profundă, să spun. Da, asta este valabil în toate. Trebuie tot timpul să vizualizeze partea asta care îl nemulțumește, nu mai vreau să fiu așa pentru că. Iar acolo este singura piatră magică de unde poate să ia puterea pentru a merge mai departe, pentru a începe să lucrească acele credințe limitative. Și cel mai bine, după cum am spus de nenumărate ori, nu este să vâneze acele credințe limitative ca o vânătoare de vrăjitoare, ci să crească cele pozitive. Și acele pozitive, ca și cum crești în grădina ta 10 cireși care vor crește deasupra buruienilor și la un moment dat o să spui, vai, ce frumos au crescut 10 cireși noi, 10 pomi fructiferi, ia să mai privesc și buruienile decât să mă concentrez tot timpul pe tăia buruienii. Prima dată iau niște plante noi, frumoase și le las să crească. În momentul când ele cresc o să fiu atât de mulțumit de faptul că ele încep să crească, să dezvolte, încât o să-mi vină și gândul, ia să mai stai și din buruienile astea, care năpădesc toată grădina, ca să poată să dezvolte mai frumos cele 10 plase. Mai pun încă 10 copaci frumoși, dacă sunt așa de, au cu ăștia 10 am reușit așa de bine. Cam asta este și cu obiceiurile. Bun, dar asta noi le spunem oamenilor cum ar suna cel mai bine și acum că ei au auzit, da, uite, sună bine, uite, nu m-am gândit la treaba asta, să încep să mă uit altfel și să spun altfel. Doar că ce să vedem, treaba asta nu se poate replia și într-o altă situație sau în alte situații care vor veni în viața lor, pentru că nu sunt depistate de ei. Și de aceea eu merg de fiecare dată pe credința că până când nu evidențiem dificultatea aceasta, o reformulăm, o recadrăm, o redenumim, da? Că nu este
subiectul născut cu această dificultate și să vedem de unde a provenit ea, când a apărut în viața ta și cum ai funcționat cu ea. Iată cât de bine ți-a mers până acum cu ea, pentru că mai trebuie să mai spunem aici un aspect, cu cât noi respingem sau identificăm ceva care nu mai este de actualitate în viața noastră, cu cât vom respinge mai tare să nu fie în viața noastră, cu atât o menținem. Da? Pe acea problemă, acea dificultate în viața noastră. De ce? Pentru că nu avem imediat varianta de backup, da? Soluția aceea și ce pun în loc. Da? Și atunci, găsind cauzalitatea, rădăcina mamă, vom reuși să-i ajutăm să-și răspundă acelor întrebări de cum au funcționat până acum, dar de acum înainte nu mai funcționează, ca ei să depisteze soluțiile benefice pentru ei. Da? Cum transform în pozitiv. Absolut. Ca ei să nu se mai poată uita la buruieni. Din emisiunea aceasta de aproape o oră, dacă au plecat cu o singură idee, că trebuie gândirea pozitivă, se învață și eu pot învăța, este de ajuns. De ce? Există foarte multe materiale pe Google în care, la o simplă căutare, gratuite, despre cum să înveți gândirea pozitivă. Și atunci singurul lucru pe care tu trebuie să-l faci este să fii conștient că gândirea pozitivă se învață și tu poți face asta. E ca și cum l-au întrebat pe un vestit profesor de anatomie, ni se spunea în facultate, dar cum faceți de știți atât de mult și de bine anatomia care este atât de complexă? Am învățat-o de nu știu câte ori, de 24 de ori, de 25 de ori și am uitat-o de 24. În sensul că dacă ție, ca om, îți trebuie 643 de încercări pentru a învăța mai mult despre gândirea pozitivă, atunci foarte bine, fă de 644 de ori, încearcă să parcurgi materiale, să citești, să introduci în viața ta și de 643 de ori vei da greș. Dar la încercarea numărul 644 vei vedea că lucrurile încep să se lege. Dacă este așa mai simplu să înțelegi, pentru că ai nevoie de foarte mult exercițiu, materiale sunt absolut peste tot, deci nu mai e ceva secret doar dacă urmărești emisiunea X, doar dacă cumperi cartea Y, doar ceva care nu se predă de către învățați, cum era înainte, dar când aveai foarte greu acces la materiale există, tot ce trebuie să faci este să înțelegi că dacă trebuie să experimentezi de 643 de ori, asta este nivelul tău. 643 de ori va trebui să fii dezolat, dar vei vedea că sunt progrese, pentru că uneori ai progrese într-o anumită direcție și chiar dacă ți se pare că ai eșuat, dar totuși ai eșuat altfel. Ai avut mici progrese pe care trebuie să le evidențiezi, trebuie să le sărbătorești. Este util să faci asta. Și tot așa, până ajungi la 644, când vezi, dar lucrurile se leagă. Uite că eu gândesc parcă sunt alt om față de când am început cele 643 de încercări care m-au dus aici. Haideți să punctăm. Uite, ai livrat câteva tehnici prin ceea ce tu ai spus. Hai să sintetizăm. Că acestea pot fi chiar tehnici, da? Foarte simple, da? Cum ar fi? Repetarea, da? Repetiția. Unor mesaje pozitive. Adevărurilor acelea, da? Când vedem un ceva negativ, putem să întrebăm de ce, adică să vedem de ce e așa, de ce se va întâmpla și să înlocuim poate cu o paradigmă pozitivă sau cu ceva de genul voi face tot posibilul. Lucrul ăsta ar fi posibil totuși. Pot să încerc, pot să văd, pot să... Și atunci să schimbi puțin din acele mici gânduri care te fac, adică din acea mulțime de furnici de care vorbeam la început, care te năpădește. Bun, de ce nu poți să fac? Păi nu poți, că trebuie să te scoli în fiecare dimineață la 7. Păi poți să pun ceasul. Păi nu, că nu, pun la 7 fără un sfert și beau o cafea înainte și la 7 o să fiu pregătit. Ok. Păi nu, dar nu poți că nu știu ce. Și atunci, încetul cu încetul, să înlocuiești gândurile negative cu pozitive, am să încerc, am să văd. Într-o zi tot nu am reușit, nu știu, să fac gimnastică dimineața înaintea serviciului, dar am reușit totuși să mă scol, am reușit totuși să fiu treaz, am reușit jumătatea asta de oră, parcă n-aveam chef. Bun, și ce ai putut? Am meditat sau am făcut altceva, că nu aveam încă... Bun, nu aveai, da. Deja a început puțin să întrevadă o cale de... Și
din cărămidă cu cărămidă putem acele mici succese să le folosim ca să ne pozitivăm, în sensul că nu e chiar așa de negru. Chiar dacă n-am reușit dintr-o dată să transformăm negru în gri. Și revin, sunt foarte, foarte multe cărți și articole gratuite sau plătite pe această temă, în care noi putem învăța tehnici, putem învăța tot felul de lucruri, experiența altor oameni, cum au făcut ei, și să vedem cum putem aplica la noi. Iar un alt lucru este să ne uităm în anturajul nostru. Și putem să încercăm să înlocuim oamenii negativi, pentru că s-ar putea să vedem că avem foarte mulți prieteni, chiar și părinți, chiar și oameni, acum nu am spus să înlocuim părinții, dar să conștientizăm dacă ei au o afecțiune, o corelare, ceva care să ne convingă de negativ. Și în cazul persoanelor pe care nu le putem înlocui, gen părinți, gen, nu știu, șefi, colegi de serviciu, să fim conștienți, iar persoanele care au o influență negativă și le putem înlocui, să renunțăm pe moment la interacțiunea cu ei, prieteni, colegi de serviciu, unde se poate, unde vedem că persoanele respective sunt negative și numai asta fac și practic ne angrenează și pe noi. Și pe punctele acelea pozitive să încercăm să interacționăm cu oameni care sunt pozitivi, care au succes în domeniul pe care unde dorim noi să avem succes, să vorbim cu ei, să interacționăm cu ei, nu știu, vrem să arătăm mai bine. Păi când mergem la sală putem să vorbim cu acei sau unde îi găsim, mergem la sală ca să-i găsim și interacționăm cu ei. Vedem oameni care au avut succes și au abandonat locul de muncă. Bun, de la ei putem învăța mai multe și au făcut o mică afacere. Bun, putem să învățăm de la ei ceva din cum au făcut ei. Și atunci este mult mai bine să ne înconjurăm de acești oameni și la cei la care nu putem renunța să fim conștienți, să limităm puțin interacțiunea cu ei. Vorbesc de interacțiunea negativă, de mesajele negative cu care încearcă să nu mai discutăm cu ei proiecte sau lucruri în care ei ar putea să ne potopească să arunce o cascadă de mesaje negative. Bun, hai să sintetizez, pentru că eu am extras, în timp ce tu vorbeai, am extras cam 4 formulări, da? Și bun. Care ar putea fi preluate de voi, dragi prieteni, ca tehnici, de ce nu? Și să vedeți dacă se pliază pe accepțiunea voastră, pentru că, într-adevăr, este un disconfort să ieși dintr-o rutină din a face lucrurile într-o modalitate, dar dacă ție îți sună bine, ia-le cu toată inima. Și reformularea aceasta, să țineți minte că nu înseamnă o pozitivitate toxică, exact cum spuneai tu mai devreme din acel exemplu, Teddy, ci o gândire, de fapt, mai realistă, da? În loc de a spune despre tine că ești un eșec, că ești neputincios, că nu poți face, că ai greșit și că așa o să faci tot timpul, poți învăța din aceste încercări, da? Și să le preiei ca și lecții și îndemnul tău să fie pentru tine, hai să văd dacă sunt sau la fiecare final de dificultate am obținut un rezultat negativ, ce pot face diferit, altfel, ca eu să încep să extrag pozitivitatea din acțiunile mele. Uite, data trecută am făcut așa, acum am făcut așa și uite la ce rezultat am ajuns, la unul diferit. Sunt pe jumătate mulțumit. Iată că lucrurile pornesc tot de la tine. Și am extras pentru acest tip de gândire salvatoare spre o pozitivitate care să-ți aducă armonie în viața ta și sună așa că practicile de ancorare în prezent, cel despre care am vorbit data trecută, Corect. Mindfulness, meditația, da, setarea pașilor pe care tu i-ai de făcut, da, practici ancorate în prezent. Deci, ce am eu de făcut acum? Ce am nevoie să fac acum?
Apoi, expunerea ta treptată la experiențe pozitive care contrazic convingerile negative vechi, care nu mai sunt de actualitate, da? De ce nu mai sunt de actualitate? Pentru că eu am funcționat. Iarăși mintea ne va minți, da? Și ne va duce în jocul acela vicios. Și tu vei spune, da, uite, am încercat de 2 ori luna asta altfel să fac lucrurile și am avut altfel de rezultate și am fost pe jumătate mulțumit. Asta înseamnă... Deci mici succese și le evidențiem, Exact. chiar dacă nu au fost totale. Bun. Și atunci, asta este modalitatea de a te expune unor alte rezultate decât cele pe care tu le obțineai din convingerile vechi, da? Cum că nu ești bun de nimic, că nu reușești, da? Și că ești un eșec. Apoi am mai notat că vorbirea de sine blândă, da? Așa cum i-ai vorbit tu unui prieten care se află într-o dificultate și vine către tine, ce să fac, cum să fac, că nu reușesc să... Și te duci cu blândețe către el și îi spui, da, uite, știi că tu reușești să faci multe alte lucruri din care tu îți poți lua energie să mergi mai departe în viață. Fix așa cum îi vorbești unui prieten, da? Să-ți vorbești și ție, sufletului tău, astfel încât să ajungi la o înțelegere, da? Cu vechiul tu și actualul tu. Și ultima, aș spune eu că la final de zi să-ți faci așa o analiză, după cum știți, eu sunt cu analizele, da? Hai să facem o analiză scurtă. La final de zi să extragi din tot ceea ce tu ai făcut, ai simțit, ai parcurs, ai relaționat cu toată activitatea ta pe parcursul unei zile, să extragi măcar 3 lucruri pozitive, bune, care pentru tine au fost bune, văzute de tine bune, nu da ce ar zice nu știu cine dacă aș spune că am realizat asta, ar fi nemulțumit, nu, că puteai mai mult, nu, asta nu este un rezultat bun. Să nu mai iei în calcul vocile din exterior, ci vocea ta interioară, să o auzi, să o asculți, să o simți și să vezi ce-ți spune. Extrage 3 liniuțe la fiecare final de zi. Ce am făcut bun pentru mine azi? Da? Făcând exercițiile acestea, doar pas cu pas, cu răbdare, răbdarea blândeții, cum vrei că să o spui, vei obține varianta ta cea mai bună, da? Pe parte pozitivă. Și aș trece de aici către următorul punct, Teddy, și m-am gândit așa, că modul negativ în care o persoană gândește poate afecta familia, da? Ce fel de impact poate avea asupra copiilor pe termen scurt și lung? Este clar că nu poate, chiar afectează familia. Afectează. Și, sigur, copiii sunt afectați, se trezesc deodată Se modelează. având acele modele, acel pesimism, acel model negativ și se întâmplă de unde la au. Poate să fie, într-adevăr, o parte și genetică, pentru că 2 copii nu sunt la fel, am mai spus lucrul ăsta, și, evident, partea de ce am învățat în familie. Că dacă am învățat în familie, trebuie să te ferești, toată lumea îți vrea rău, atunci nu are cum să iasă dintr-o dată un optimist. Dar în momentul în care conștientizează aceste lucruri și le transformă, pentru că până la un punct poate să le dai și lor valoarea gândirii critice. În momentul când lansăm un proiect, nu există, doar trebuie să avem și scenarii dacă se întâmplă negativ ceva ce facem și trebuie să fim conștienți că și ceva negativ sau neprevăzut negativ se poate întâmpla. Dar asta nu înseamnă că nu trebuie să facem proiectul respectiv. Dar poate trebuie să ne luăm mai multe măsuri de precauție. Deci există foarte mare diferență între, chiar am vrea să diferențiem între gândirea pozitivă, care este o gândire și psihologia pozitivă. Psihologia pozitivă este practic construirea unui mod pozitiv și optimist de a vedea lucrurile, dar asta nu înseamnă că absența gândirii negative, dar transformarea ei mai mult în partea asta de gândire critică, mai mult în evaluarea probabilităților, a
posibilor obstacole, a posibilor probleme, dar per ansamblu vorbim despre acel optimism moderat pe care vorbeam, construirea acelui optimism moderat care este rezultatul psihologiei pozitive, care, revin, se învață. Martin Seligman este unul din promotorii lor, în promotorii psihologiei pozitive, există tehnici, există, totul este servit pe tavă, numai ne așteaptă să o aplicăm în viața noastră. Deci ceea ce tu ai spus așa că impactul asupra copiilor se limitează fix la ceea ce văd, aud și simt din partea adulților care îi cresc. Și impactează nu doar pe copii, ci și pe parteneri. Dacă unul dintre parteneri este, de exemplu, mai negativist decât celălalt, să spunem că este doar în poziția de analiză critică, Da. doar atât, celălalt este în poziția de negativism total, impactul asupra copilului se va vedea în timp dacă cei doi părinți nu se reglează în a discuta în tonalitatea vocilor, în cuvintele pe care ei le folosesc, în discuțiile, modul în care se raportează unul la celălalt sau cum se raportează ei la anumite situații, da? Dificultăți din viața lor. Și atunci extragerea părților pozitive este de dorit să vină în viața acestor adulți pentru ca ai lor copii să nu fie atât de impactați, pentru că impactați tot vor fi, dar măcar că se echilibreze până la nivelul de gândire critică și doar atât. Absolut. Bun. În ideea că această gândire negativă aș mai vrea să abordez așa și dintr-o perspectivă, chiar dacă noi nu ne-am propus. Și la final poate facem și un exercițiu, Debbie. Aș vrea să mai vedem dacă există posibilitatea, nu știu, eu am întâlnit, ca gândirea negativă să fie menținută de niște credințe care au legătură cu credința religioasă, da? Și acestea ar putea să țină pe loc transformarea în varianta de pozitivism în viața unui subiect. Deci credințele limitative, ca să zic așa, să scurtez întrebarea, pot proveni din prea multă habunicie? Sigur, pot proveni din absolut orice, dar toate... Am făcut un Leonard prea... Da, toate... Din credința ce? Eu am avut procesul de socializare a fiecărui copil. Copilul nu se naște înainte având toate aceste concepții, dar prin ceea ce a primit de la părinți, de la profesori, chiar de la preot, dacă părinții au dus la biserică de mic, nu înseamnă că a primit niște lucruri bune. Deci ele sunt transmise prin oameni. Ele poate primi lucruri bune sau lucruri proaste. Depinde de oamenii, cum i le-au transmis oamenii respectivele lucruri, sub ce formă, iar copilul a preluat acest lucru pentru că la început el doar preia. După aceea își pune întrebări, după ce își dezvoltă spiritul critic, după ce își dezvoltă cunoștințele, începe să treacă prin autoanaliză și să spună, stai puțin, da, totuși de ce n-au spus că așa și așa. Iar este clar că în orice, din ce știu eu, nu știu dacă există vreo religie, cel puțin nu în cele principale, în care fondatorii religiilor au lăsat lucruri scrise. Ei doar iar tot ceea ce s-a ajuns la noi, în primul rând, au ajuns prin lucrurile scrise de discipoli. Discipoli care, la rândul lor, au înțeles cât au înțeles. După care, evident, alți oameni au preluat și ei și au înțeles cât au înțeles. Și atunci nu știu dacă există cumva vreo religie care să fie... Nu există să aibă o carte scrisă de cel care a fondat-o. Și atunci ne vorbim despre oameni care fiecare a înțeles cât a putut, a scris ce a vrut și astea sunt mesajele. Iar noi ca să nu mai vorbim de transmiterea lor.
Și atunci, da, poate proveni din orice. Până la urmă, nu știu, programa școlară nu este bună sau rea, depinde cum este transmisă. La fel, mesajele, nu știu, Bibliei sau, dar depinde foarte mult de cine sau altor cărți sfinte, dar depinde cine le transmite, cum le transmite, ce spune, cum le exemplifică. Iar da, poate exista o doză de pesimism, de, cum să spun eu, de descurajare, din absolut orice. Deci această autodescurajare, că eu la asta fac referire, poate proveni într-adevăr din aceste credințe religioase care au fost până la un anumit punct benefice, după care s-au transformat în credințe limitative, care au obturat viziunea personajului, subiectului în cauză, care pune în practică această gândire negativă, da? Și toată viața lui devine un eșec prin propria percepție. Aș vrea să, nu știu dacă mai avem timp, dar avem timp și aș propune să facem un mic exercițiu pentru ca persoanele de acasă, oamenii de acasă care ne urmăresc, să preia într-o variantă practicabilă, ușoară, lejer de exemplificat noi între noi și să pună în viața dânșilor. Hai să vedem dacă putem merge pe varianta de să-ți alegi tu un gând eventual negativ care te-a urmărit o vreme îndelungată. Ok. Așa. Și să zic... Deci alegerea unui gând negativ este important ca voi să puneți în exercițiu, apoi să vă întrebați, da? Cine sau unde ai auzit prima dată, da? Acel gând. Uite, te gândești la acea credință, da? Acel gând negativ care te omoară zi de zi, sau mă rog, în trecut, te urmărea zi de zi, da? Și închizi ochii, da? Acasă, faci treaba asta singur, cu tine, fără ca tu să ai vreun factor perturbator, da? Extern, auditiv, vizual, închizi ochii, respiri, da? Inspiri profund, expiri profund, de 2-3 ori respirație, 2 pe 2, 3 pe 3, da? După aceea analizează prima dată când a venit în viața ta acest gând. Vezi unde l-ai auzit, când te-ai confruntat real cu el într-o situație întâmpinată de tine, nu văzută, auzită, povestită, da? Și tu ai pus acel gând în practică să soluționezi, să rezolvi, să relaționezi în acea situație apărută și ce ai putea să transformi prin ceea ce tu spui altfel decât ai făcut-o până în momentul acela. Vei vedea că dacă tu pui în practică sinceritatea absolută cu tine însuți, îți vei da voie să ai voie să gândești și altfel și să permiți gândirii pozitive să intre în viața ta pe o anumită situație în primă fază și să vezi și cealaltă parte din spatele acelui obiect. Că nu este neapărat să-ți facă rău acel obiect, pentru că așa ai crescut tu, ci să vezi dacă nu cumva îl poți transforma ca percepându-l doar un simplu obiect care nu te impactează dacă tu nu-i dai voie.
exact așa cum sunt și situațiile venite clar în viața noastră. Și dacă te superi, te enervezi, devii irascibil furios și ulterior ești negativist în ceea ce ți se întâmplă și preiei asta ca exemplu pe viață, nu te ajută să te duci, să ieși din zona de nemulțumire, ci te va ajuta să permanentizezi nemulțumirea. Asta fiind împreună cu gândurile negative. Da? N-am pus noi chiar așa în practică gândul, dar cu siguranță oamenii de acasă, dacă vor, pentru că noi suntem pregătiți să facem lucruri pentru noi și să acceptăm de fapt ce vine din exterior, dintr-o emisiune, dintr-un podcast, dintr-o revistă citită. Vom pune în practică în viața noastră fix atunci când suntem pregătiți să facem schimbarea aceea. Și practic mai este și un exercițiu, o modalitate foarte utilă pe care ar fi bine să jucăm în fiecare zi. O fac foarte mult la cabinet când vine cineva și vine cu o cascadă de gânduri negative la ce s-a întâmplat. Și când am venit am găsit ștergătorul de parbriz îndoit și nu știu ce, și culmea, acum când am venit nu erau nici locuri de parcare și atunci vine cu acea cascadă negativă și imediat, bun, hai să ne gândim la 3 lucruri pozitive de astăzi. Și atunci persoana e descumpănită, hai să le găsim și dacă nu le găsești, poți ajuta, ai venit cu mașina, de ce ai mașina ta? Hai domnule, o mașină de 10 ani veche și da, gândește, câți oameni în București nu au acea mașină de 10 ani veche, cum ți se pare, nu știu, păi domnule, dar nu știu ce, că am venit de la serviciu, care, ai un se bun, și cum este? Păi domnule, sunt nu știu ce, magazionier șef sau am 1000 de responsabilități. Da, gândește câți oameni sunt în șomaj și ar dori să fie magazionier șef sau se pregătesc și nu au jobul sau au probleme, s-a desfințat compania unde lucrează și nu au acest serviciu care, creează atâtea păi da, dacă o luăm așa, nu știu ce, și la sfârșit a trebuit și să fac temele cu copilul. Copilul nu e un motiv de bucurie. Gândește câți oameni fac tratamente de fertilitate în care investesc eforturi, resurse, mii de euro și pe lângă asta psihologic sunt dărmați încercând să facă toate eforturile lume pentru a avea acel copil despre care spui tu la sfârșit trebuie să fac și temele cu el. Deci întotdeauna reușești să găsești cel puțin 3 motive astăzi de bucurie în viața ta, de optimism. Poate nu le vezi, pentru că noi trecem imediat pe pilot automat, pe genul tot ce e bine, oricum era de la sine, trebuia să se întâmple bine, dar ce e rău ne afectează. Este poate și o trăsătură umană asta, apropo de ce spuneai tu, pentru că omul are niște biasuri, câteva sute de biasuri. Kahneman a luat premiul Nobel pentru asta, studiind biasurile oamenilor, și natura umană are poate niște lucruri, iar noi poate avem o tendință naturală de a trece peste tot ceea ce este bine și a evidenția ceea ce este rău. Iar atunci acest exercițiu oarecum mai taie din cascada oamenilor care au venit să spună, uite cât de multe lucruri rele s-au prevălit peste mine și nimic bun. Ca să fie o bază de început pentru a construi după aceea, pe baza exercițiului celor 3 lucruri bune care s-au întâmplat azi în viața ta, în continuare schimbările vor apărea. Exact, de construirea psihologiei pozitive. Pentru că exersăm prin dorință, da? Prin motivație. Motivația fiind obținerea acelui bine, înlocuind negativitatea de care te-ai săturat din viața ta, că de fapt tu de asta te-ai săturat, nu de faptul că nu ți se întâmplă lucruri bune în viață, ci de faptul că această negativitate a început să te sufoce, să te sugrume. Aceste cuvinte sunt într-adevăr de infact și nu le folosesc degeaba, ci le folosesc tocmai ca pe tine să te facă să reflectezi asupra vieții tale și să vezi ce este nemulțumitor în viața ta și cât de mult te-a ajutat negativitatea în decursul anilor. Iar acum, dacă ești pregătit să înlocuiești această negativitate cu o gândire pozitivă, să nu uiți că această gândire negativă
pe care tu ai avut-o o viață întreagă, ți-a fost benefică, te-a ajutat în unele cazuri, situații, și că ea nu este o sentință pe viață care să te urmărească, dacă în momentul de față ea nu mai reprezintă interes pentru tine, nu mai este de actualitate. Așa că îți poți crea un obicei, exact așa cum spunea și colegul meu, din a te expune, din a-ți face analiza zilei, 3 lucruri bune pe care eu le-am făcut pentru mine, pozitive, în ziua aceasta, și atunci vei vedea că exersând nu vei face altceva decât să aduci pozitivitatea, în primul rând, în viața ta, în sufletul tău, în gândurile tale, iar ceilalți, tu vei reflecta asta în exterior, iar ceilalți vor funcționa în baza a ceea ce tu emani, transmiți în relație cu ei. Așadar, dragii noștri, ne luăm la revedere aici. Vă mulțumim din nou că ați dat curs întâlnirii noastre și ne-ați urmărit aici pe Tele7 ABC, cam fiecare duminică de la ora 18. Vă așteptăm și duminica viitoare cu un alt subiect interesant, așa că scrieți-ne pe pagina noastră, pe paginile noastre de Facebook, putem primi și acolo, atât în privat cât și pe paginile noastre agățate aici în linkul de mai jos. Puteți da urmărire, distribuire, dacă considerați că este de folos informația livrată de noi. Vă mulțumim tare mult! Mulțumesc, Teddy! Și noi vă mulțumim și ne vedem săptămâna viitoare. La revedere!